Bună, vărsător! Bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Hai să vedem pentru această perioadă, pentru săptămâna 19-25 mai 2025, ce avem noi pentru tine din partea Universului? Ce mesaj are Universul aici pentru tine? Fă ceva pentru altcineva. Oferă atenția ta altei persoane. Da, și este numărul 41, iar la baza pachetului avem numărul 29, iertare, însemnând, și nimic nu este câștigat prin păstrarea acelor resentimente în privința persoanelor care ți-au greșit sau pentru persoanele care ți-au greșit. Nimic nu este câștigat în acest caz. Oferă. Deci, la tine văd aici faptul că ești ghidat să oferi din atenția ta unei alte persoane care posibil ți-a greșit. Posibil ți-a greșit cu ceva în trecut, însă mesajul Universului este acela că nimic nu este câștigat atât timp cât tu ții de acele resentimente și ești de asemenea ghidat să îți oferi atenția ta către altcineva, către această persoană. Și de asemenea știm că cheia pentru a primi este aceea de a oferi. Atunci când îți dorești un anume lucru cu adevărat, oferă-l. Să zicem că îți dorești abundență din bănuții tăi. Nu spun să îți oferi toți banii celor din jur, dar din banii tăi, din acea sumă pe care tu o câștigi deja, din acea sumă pe care tu o deții deja, oferă o părticică. Și banii, iarăși, să știți că nu au nevoie să fie adorați, au nevoie să fie respectați. Pentru că înainte se spunea foarte mult că banii sunt ochii răului, nu? Așa ceva se spunea. E bine să știți că nu este adevărat. Banii au nevoie să fie respectați. Energia aceasta a banilor, pentru că banii reprezintă o energie, are nevoie să fie respectată. Nu adorată, nu iubită, nu ridicată în slăv, dar are nevoie să fie respectată. Și când spun respectată, ce înseamnă acest lucru? Dacă tu ai o sumă de bani și îi rosești, și spun intenționat irosești pe orice, și nu ții cont în primul rând de lucrurile de care tu ai nevoie cu adevărat, e clar, tu nu îți respecti această energie a banilor. Pe când însă, și nici nu este bine să trecem în extrema cealaltă, să ținem de bani, să nu-i oferim, să devenim scârțari. Nu, nici așa. E nevoie ca banul să fie respectat, ok? Atunci când am nevoie de ceva anume, îmi cumpăr, pentru că am nevoie cu adevărat de acel lucru. Dacă trebuie să îmi plătesc utilitățile, mi le plătesc, pentru că sunt un om de încredere și în același timp organizat și respectabil. Și la fel respect și energia aceasta a banilor. Pentru că uneori e bine să și economisim, în alte cazuri, bineînțeles, sau nu în alte cazuri, cu banii noștri trebuie să... Ce să mai vorbesc? Pentru că trebuie să-i respectăm. Cred că voi ați înțeles ce vreau să spun aici. Hai să vedem acum pentru această săptămână pentru vărsător. Ce avem pentru vărsător? Dacă e cazul să investești și ai această posibilitate, de ce nu?
Dar banii trebuie respectați. Energia aceasta a banilor, asta ne cere. Avem lumea aici, poate fi vorba despre o legătură la distanță, poate chiar, și uite, te văd și pe tine aici la baza pachetului, poți să ai de a face cu două energii feminine sau să ai de a face cu o singură energie feminină, indiferent de faptul că este vorba despre un bărbat sau o femeie. Văd Scorpion, văd Taur aici, mai văd Leu, Vărsător și semn de apă, semn de pământ. Poți să ai de a face cu o astfel de energie feminină care întruchipează aceste calități ale reginei de cupe. O persoană iubitoare, sensibilă, empatică, grijulie. Și dacă vă uitați bine și dacă urmăriți și interpretarea acestor două carduri, Regina de Cupe și Regina de Monede, veți observa că există o oarecare asemuire între cele două. Bineînțeles, fiecare dintre cele două este diferită, dar sunt energii feminine. Până la urmă, și elementul apă și elementul pământ reprezintă femininul, pe când celelalte două, foc, aer, reprezintă masculinul. Poți să ai de-a face cu o energie feminină, o astfel de energie feminină foarte hrănitoare, așa, grijulie, iubitoare, empatică, chiar și muncitoare, de ce nu, abundentă pentru unii. Văd 9 de bâte, 8 de monede, îndrăgostiții în trecutul tău, 4 de bâte, regele de bâte, 3 de spade. În viitorul apropiat avem împărăteasa, 10 de monede, multă stabilitate și regina de spade. Te văd pe tine aici. Poți să ai de a face cu o altă energie feminină de data asta, văd. Împărăteasa reprezintă poate să reprezinte și o mamă, o figură maternă, un taur, o balanță, bineînțeles, o persoană abundentă. În provocare avem 2 de cupe, Marea Preoteasă și 8 de cupe. Ai de a face cu o legătură de suflet de pereche? Cu acest 2 de cupe și e ceva aici care îți cere să te îndepărtezi și e un lucru greu, pentru că e o provocare. Sunt aceste cărți în poziția provocărilor din această săptămână, 19-25. În oportunități văd Cavalerul de bâte, Regele de cupe și Cavalerul de spade. Poți să ai de a face cu mai multe persoane. Și nu spun că e vorba despre opțiuni, pentru că și până la urmă, într-adevăr, noi avem de a face cu mai multe persoane, însă e în poziția oportunităților această energie care prezintă 3 cărți de curte. O persoană matură, cu acest rege de cupe, poate fi vorba și despre aceeași persoană care întruchipează toate cele 3 laturi, are atât foc, cât și apă, cât și aer, mai puțin pământ, văd aici. Văd la tine, Vărsător, că de asemenea poți să ai de a face cu o persoană la distanță, dar mai văd că e posibil pentru tine să fie încheiat un anumit capitol din viața ta. Un capitol care a fost extrem de greu de închis pentru tine cu acest card lumea, dar cred că tu ești pregătit și să pășești în ceva nou aici, pentru că imediat după acest card lumea vine nebunul. Vine cu nebunul cu un nou salt în necunoscut, cu un nou risc,
cu noi lecții de învățat. Ok. Să ne întoarcem acum la trecutul recent și avem acest 9 de bâte, 8 de monede, îndrăgostiții. Și mă văd și pe mine pentru că și eu am vărsător pe harta natală. Sincer, mă văd în acest 9 de bâte cu activitățile mele zilnice, dar nerenunțând, ci mergând tot înainte, cu reziliență, cu perseverență, cu consecvență. Acest 9 de bâte știm că este cartea războinicului rănit și te văd și pe tine aici muncind, depunând foarte mult, da, am să spun foarte mult și efort, dar cum să exprim eu aici cu acest 8 de monede? Toată atenția ta pentru o anumită activitate și lucrul ăsta este văzut și apreciat. Aici poți... Ce este cu acest card de îndrăgostiții? Poți să ai de-a face cu un gemeni. Ce este cu acest card de îndrăgostiții? Un semn de aer sau împărăteasa. Și avem împărăteasa și împărăteasa. Și 2 de cupe din nou. Și nu știu de ce această legătură de suflete pereche este privită ca o provocare aici pentru tine, pentru că avem aceste carduri în provocare. Tu ești această împărăteasă. Dacă ești energia feminină, tu ești această împărăteasă. Dacă ai de a face cu o energie feminină, bineînțeles, ai de a face cu această energie foarte hrănitoare, creativă, frumoasă, feminină, matură, armonioasă, așa, în felul în care chiar și în felul în care merge, chiar și în felul în care se exprimă, în felul în care își folosește mâinile. O persoană artistică, iar aș putea să spun. Poate fi vorba și despre o sarcină pentru unii. Ok. În prezent văd acest 4 de bâte, regele de bâte, 3 de spade. Văd o persoană, mai exact un semn de foc, un leu, un berbec, un săgetător, care poate din familie, pentru că avem și 4 de bâte acolo, poate acasă la tine, dar o persoană care se simte rănită cu ceva anume. Poate fi vorba și despre un trio, am să menționez și acest lucru, deși încerc să evit. Dar văd aici și cavalerul de bâte și treiul acesta de spade. A venit 9 de bâte. Cartea rezilienței despre care am vorbit și aici. Poate fi vorba despre oboseală, și știi cum văd aici? E ca și cum rezonează. Pentru mine rezonează perfect. Acum nu știu și nu am prins, adică în intențiile mele chiar îmi pun înainte de fiecare citire, de fapt nu înainte, în fiecare zi. Îmi pun intenția de a citi pentru semnele zodiacale pentru care citesc în respectiva zi. Și pentru mine rezonează. Acum mă simt inclusă aici, alături de voi. Știi cum văd aici? Fie este vorba despre un trio, fie este vorba despre o persoană care se simte rănită și parcă nivelul de energie îți scade simțitor în fiecare moment, în fiecare moment. Da, acest card 9 de bâte este și o carte a perseverenței, a rezilienței, a perseverenței, același lucru, însă împreună cu acest 3 de spade văd multă oboseală. E ca o luptă continuă.
pentru a merge mai departe, pentru a continua pe drumul pe care l-ai început. Nu uita că și odihna își are rostul ei. Asta nu înseamnă că renunți la visul tău, însă îți dai momente de respiro în mod dozat, în mod chiar organizat, aș putea să spun, la o oră îți dai 10 minute de pauză sau la 2 ore îți dai 20 de minute de pauză sau măcar o dată pe zi la amiază îți faci un program în așa fel încât să nu te extenuezi, pentru că văd și acest lucru. Dar mai văd cu acest paj de spade, văd că este cineva care te urmărește și în această citire a ieșit această persoană carismatică care, da, poate reprezenta un semn de foc sau o persoană care întruchipează aceste trăsături ale regelui de bâte, o persoană pasională, carismatică, luptătoare, un om care îi inspiră pe cei din jur, poate chiar și la modul fizic această persoană e foarte atletică. Hai să vedem cu acest card împărăteasa, 10 de monede și regina de spade. De data aceasta, în viitorul apropiat, aici te-am văzut pe tine. Am simțit foarte mult că este energia ta sau dacă ai de a face cu energie feminină, ai de a face cu astfel de împărăteasă. Aici simt că este altcineva, dar pentru că văd și această regină de spade. Ce este cu această regină de spade? Și poate fi vorba chiar despre mama ta sau o figură maternă. Doi de spade, regina de spade. Da, vezi tu și regina de spade este și o persoană care își cere independența. Este o persoană care luptă pentru independența personală. Cu acest 2 de spade blochezi ceva anume. Poate că... Și uite, chiar am urmărit o citire pe YouTube de pe un canal în limba engleză și vorbea foarte mult despre arhetipul mamei. Și era tocmai la vărsător. Foarte interesant. Și un canal pe care eu îl urmăresc foarte des, pot să îi dau denumirea 13 Moon Signs sau așa ceva. Pentru unii dintre voi poate este chiar familiar și ați mai ascultat, dar e o tipă acolo care citește într-un mod tare plăcut și vorbește foarte mult în citirea pentru vărsător. Din ultima perioadă vorbește foarte mult despre arhetipul mamei și nu am să merg eu să iau să reproduc tocmai ce a spus ea. Poate că îți găsești timpul necesar și ai să urmărești acea citire. Văd aici e ca și cum există o notă discordantă între tine și o anumită persoană, o altă energie feminină în viitorul apropiat. Și e o persoană din comunitatea ta, pentru unii chiar o figură maternă sau chiar o mamă. Ok. În provocarea din această săptămână 19-25 avem 2 de cupe, Marea Preoteasă, 8 de cupe. Provocarea este să lași în urmă această energie de suflete pereche. Să decizi acest lucru. Îți e greu. Poți să ai de a face cu un pești, văd aici foarte multă energie de apă, nevoia de a lua o anumită decizie în privința acestei persoane. Poate îți dorești un angajament serios, însă am să mai cer o carte pe acest 8 de cupe, însă de aici, din ce simt eu în energiile pentru provocările de săptămâna aceasta, provocarea o reprezintă a lăsa în urmă această energie. 5 de spade. Pentru că există conflict aici. Poate unul dintre voi își dorește angajament serios.
Poate unul dintre voi este o persoană foarte tradițională, foarte încorsetată în ceea ce privește tradiție, în rigurozitate, iar aș putea să spun. Și ușor controlatoare cu acest împărat. Nu știu de ce simt acest lucru cu acest împărat de data aceasta. Poate pentru că văd și acest 5 de spade. Dar există conflict, lucru pe care tu vrei să îl lași în urmă și reprezintă o provocare. În poziția oportunităților avem cavalerul de bâte, regele de cupe, cavalerul de spade. Așa cum am spus, e posibil să ai de a face cu... să intri în contact. Nu neapărat pentru o legătură de suflete pereche, așa cum am văzut aici în doiul de cupe, dar e posibil să intri în contact cu mai multe persoane și reprezintă oportunitățile de săptămâna aceasta. De ce asul de spade? E adevărul. Și 2 de cupe. Tu ai de a face cu... Dacă ai de a face cu mai multe persoane, dacă intri în contact cu mai multe persoane în această săptămână, nu știu, la muncă, între prieteni, între amici, dacă ai de a face cu mai multe persoane, una dintre aceste persoane este și acest suflet pereche al tău, despre care tot am vorbit în această citire. Ok. Vreau să văd și modalitatea în care tu poți să îți ridici vibrația în această săptămână. O carte pentru tine. Vibrațiile mele înalte vindecă lumea. Ai încredere în acest lucru. E o certitudine. Vibrațiile tale înalte vindecă lumea. Să găsești și semnificația acestui card. Tot insist să citesc și din acest card, pentru că din acest ghid, scuze, pentru că are niște semnificații foarte plăcute. Fiecare card e foarte plăcut interpretat și chiar cred că ajută la liniștire, pentru terapie, pentru că până la urmă tarotul poate fi tratat ca și terapie. Și cred că ajută. Vibrațiile mele înalte vindecă lumea. Ești un vindecător extraordinar. Pașii pe care îi faci spre pozitivitate și măiestrie nu te vindecă doar pe tine, ci și lumea. Ești una cu lumea, cu viața însăși, ceea ce faci în interior împărtășești cu exteriorul. Prin simplul fapt că ești bun și iubitor cu tine, trăiești cu un scop mai înalt. Această carte oracol este un mesaj pentru a continua să mergi mai departe. Uneori te întrebi dacă faci suficient sau dacă faci bine, iar astăzi universul vrea să știi că da. Nu ai pornit pe acest drum pentru că ai vrut să fii o persoană mai bună, un partener de viață, un membru al familiei sau un coleg mai bun. Acesta e în sine un scop nobil și bun. Acum transmiți un val de iubire care se întinde în lung și în lat prin rețeaua universului. Ce frumos exprimat! Ești un înger pe pământ, aducând bine în viața ta și inevitabil în lume. Simpla ta prezență este o binecuvântare. Vibrația acestui card, pe care tu poți să o folosești și ca o afirmație în această săptămână, este următoarea. Vindecarea mea interioară este vindecare și pentru omenire. Vindecarea mea interioară este vindecare și pentru omenire. Cam atât, dragilor. Dacă rezonați cu acest mesaj, nu uitați să vă abonați canalului, să mai treceți pe aici. Așa cum știți că spun de fiecare dată, puteți să apăsați și pe clopoțel pentru a primi notificări live atunci când eu postez.
Așa cum am spus, pentru mine această perioadă este una și mai aglomerată, însă nu vreau să renunț la acest canal pentru că am muncit în primul rând foarte mult aici și pentru că îmi place ceea ce fac și nu vreau să renunț. Dar este o perioadă mai aglomerată, este drept. Când pot, însă revin la voi și revin cu drag. Vă pup și vă iubesc. Toate bune!